Hai, Marcel! Hai, Marcel! Hai, da! Hai, Marcel! Haide! Hai, hai! Uite, chiar se mișcă! Hai! Ai trebuie mergi, dar nu mai vii. Cred că te duci și nu mai vii, auzi? Hai, Marcel, hai, da! Haide! Hai, hai, hai! Tu chiar mergi ăsta, mă! Hai, așa, Marcel, hai, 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 hai! Nu, ăsta ca mine. De asta e așa? Și ăsta? Hai! Hai! Haide! Hai, mă, că mai plimbăm, mă! Ce, nu mai vrea? Dă-te jos și urcă să urci el în spate la tine. Cal, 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 cal! Calul, bă! Calul, bă, calul, bă, calul, bă! A, bă, dă-i cu palma la cur, la piept! Hai, Marcel, mă duc săptămâna asta! Dar ce stil de-a merge are, a? Ce stil de-a merge, nu se grebe nicio treabă. Dar nici eu nu mă gândesc. Marcelino! Vezi ce ai tu, vrei să mergi cu magarul, uite, mergi cu... Hai! Hai să mă pun ciobel. Hai să mă cobor eu. Așa, hai. Să să pui Dar la tu fii bine tare. Să să acolo. Ui, Era sezen, ce are și video pus. Mi-a făcut... băi, dar ține-o că poate... Cinte! Ce vrea să spui de mașina aia, care zice, da, acolo. Era numai de Bulgaria, avea numărul în față, numărul în față. Haide, mă! Asta a fost, mă. La BMW era, nu era... Da, da. Nu era... Papuc, brec. Da, dracu, uita, avea stilul de papuc, știi, așa. E BMW ăsta, ultimul, la cât timp ăsta nu, acum, ăsta nu. Nu m-a apropiat de Am fost până lângă el, că na, și ce... cheile. Erau așa din la că era în catele ăsta. Era așa, bă, nu să nu se vadă. Nu, mă, la călțul. Sună, are număr de plugat, poate da imediatele, când le găsește când asta, motorul. Ia la motorul. La ce mănânci tu? Mă, tot, e întreagă. E întreagă mașina, mă, tu mașina merge de tranzitat. Aia cred că au furat-o A furat-o, niște dragi de ăștia beți, niște cochii. Nu filmezi? Au furat-o și le-au dat foc acolo. Păi, că am dat noapte să cunoștea urma. Am de ieri, de ieri. Dar nu s-a văzut. Dacă a dat azi noapte foc, tu să nu. Ce drept. Ce ești?
Cred că de aseară e dată foc. Că ar mai fi fumegat încă dacă e de azi noapte. E dată de vreme, e dată. Eu am trecut dimineața pe deasupra, știi, pe malul. M-am văzut ceva suspect, nu? Nu ia bine cu mașina aia. A trecut Nicu la lemn. Ți-au mâncat-o! Are, mănâncă țigări. Îmi face bine stomalul ăsta, mă. Dă și robot, bușină. De-aia cu fum așa. Nicu era speclit. Nu ne-ai dat de locul ăla de așa, ai dat 2 mașini acum, mai erau unele 2 mașini. Hai, nu mai. Mai facem o tură. Vezi? Ăsta e blând, nu-i ca apa lui Culiță. Dus la patine, știi, așa, mă. De dracurile merg pe sus. Nu fac curmi pe acolo, să ne mie amprente. Te uși, nu e. Băi, poate aruncă jos. A sunat Nicola. Dacă nu mă da mai, ce dracu să mă ia. Păi și ia pe astea. Că nu știu mai cu tăi ramură, așa, era unul cu spate, era prea vrut. Azi la oraș dai 3 milioane de pe astea. Cum bea să se dă... 500 de mii. Ăștia de afară am înțeles, 3 milioane. Veșoara mea arată ieri și cu 200.000 brad. Abia ca lumea așa, a făcut din oraș, 200.000. Ăsta îl ții, după sărbători mai ții încă unul de zi, să... Depinde și de temperatura, să bată că acolo pe... Române! Da, mam. Ia papula că își zboară flacărță. Vai dai mea, nu cadă fata. Rosti ți de coare de acolo, nene. Da, de acolo ține. Oh, da, mami! Bă, da, semen cu măgarul la bot. Nu? Am puțin măgarul. Au obosit și el, da? Cred că a obosit măgarul de lângă măgar. Da. Băi, ăsta s-a îndrăgățit de tine, mă. La țigară. Dima Celodin! Gabi! Să cu ea că fuge la oi. Toni, Marcelo! Hai, mă! Hai, da, mă!